alături de David și o să mergem să explorăm. Care David? David, pardon, nu-l cheamă Edi. Și mergem să explorăm cimitirul. Haideți să mergem. Deci, noi acum mergem. Deci, după câte vedeți, ia zi. La 10 like-uri explorăm cimitirul pe noapte. Da, la 10. Și o să ne băgăm în casele alea de acolo, dacă le vedeți. În alea. Încercăm să ne băgăm la 10 like-uri și la 100.000 de abonați. Nu ajungem până la 100.000. La 100.000 de abonați, fraților, am să vin în cimitir cu detectorul de fantome și cu artificii. Îți dau cu artificii, fraților. Deci gândiți la 12 noapte, dau cu artificii și cu detectorul de fantome. Și cu lumânări, în primul rând. Deci gândiți-vă că o să fie foarte fain. Și mai scrieți voi în comentarii ce vreți să mai fac, în ce locuri să mă duc. Eu mă duc, fraților, nu e problemă. Mă duc cu Edi, mă duc cu fetele alea două, nu este problemă. Noi merem. Doar să ne ziceți și noi merem. Nu uitați la casele astea, numai că nu știu dacă putem să intrăm, încercăm, dar încercăm, nu este nicio problemă. Aha, încercăm noi să intrăm aici. Cu gradul. Nu e Michael Jackson. Nu e Michael Jackson, mă. Nu contează. Da, deci. Da, fraților, deci este închis, nu avem cum să intrăm. Haideți. Și mai este aici încă una. Mamă, mai sunt acolo câteva. Uitați, mamă, aici este și lumânare. Și uitați aici. Mamă, fraților. Deci gândiți-vă că noi acum... Dar ce am făcut Facebook-ul să mor eu. Aha, ce fac drifturi. Raliu. Da, și acesta land. Ma. Nu cred că se vede căpușile astea. Bă, ce o familie întreagă. Cu și cum, doamne, intră toți? Păi nu știu. Bă, să fie apropiați. Da. Cred că da. Acolo, pe Dați cer. aici. Bă, pe acum l-am văzut pe video aici. Deci, fraților, bamă, cât... Și aici tot o familie. Este așa să facă telefonul. E tot o familie, uite așa acolo cruce. Pus. Deci, da, tot o familie este și aici. Ușule, tu ai observat? Da, am observat, am filmat-o. Deci și aici iar însă merge să... Mama, aici nu merge. Aici este una, doi. Mamă, fraților, credeți-mă că... Știți eu ăsta ce vreau să simte? Mamă. Aici este mic, aici, uitați acolo. Mamă. Așa, da. Mamă, ce fain. Și aici tot o familie. Cred. Dar cât o plăti ca să-i se facă asta așa frumos? Dai seama. Că plătim mult. Și nu știu ce curat era când Îți dai seama. făcut. Stai seama. Bă! Ce fain e! Și ăsta. Și ăsta, da. Dar nu știu de asta când asta coboră cea doctorița. Ceva acolo. Ce prost. Bine, ați prost, ați prost aici. Bă, frate, uitați că sapă. Da să vă arăt. Sapă. Deci, efectiv. Fraților, efectiv sapă. Sapă că cred. Hai să mergem acolo să filmăm. Dar nu, să mergem noi așa numai. Să vedem. Uitați, frate. Cine sună? Alexia. Hai să mergem. Da, parcă o scanare net, nu. Bă, fraților, ați văzut? Sapă.
Sape, deci nu cred, fraților. Și ați văzut că era fix. Deci cam aici așa am rămas. Bă. Și cu cimitirul ăsta. Bă, fraților, uitați numai ce aici. Mamă. Este o gaură. Hai, bă, repede o țără aici. Adu o țără, pune lanterna. Hai, mă. Stai că am uitat să ăsta blițul. Pune blițul. Pune acolo blițul, bă. Nu prea se vede. Nu se vede. Ce? Nu cred că se vede. Ma, frate! Nu cred că vede și vedem noi. Mamă, cât de adânc e. Băi, ești prost, bă, vezi? E sicriu. Unde? Uite, e sicriu, e handicapat. Băi, ești prost, e sicriu. Bă, nu se vede pe cameră. Ba, poate să vină și Alexia. Hai, ce să vină?